Salut și bine vă găsit la un nou episod de Pick Up. Astăzi e primul meu episod cu cuția mea. Sper să-mi iasă. Uitați aici, se vede și în stânga sus cam 8050 de bănuți. Astăzi vom avea 3 obiective cu acești bănuți. Din 3000 vom cumpăra camicie. Din încă 3000 vom cumpăra benzină ca să umplem acele caniste. Din 2000 vom cumpăra mâncare. Știți? Și să vedem. Dau sonorul un pic mai încet. Sper că mă aud. Vom merge la benzinărie. De fapt, prima dată mergem la să cumpărăm caniste. Văd că am uitat cum se numește acele. Am opățită și am căzut în groap și a trebuit să resetez jocul. Și nu vreau ca să-mi simțăm player. Pentru episodul acesta a trebuit ca să resetez jocul, că trebuie să mașină și de gen. Să continuăm, uitați, se vede stânga sus în hăzărat. Să mă aducem de un perspectiv. Să vedem. Uitați, vom lua ladă, pentru că ajungem mai repede. Nu cred că e ceva rău. Dați like, abonați-vă. Continuăm cu multe episoade. Pentru noi, uite, dacă ați putea să plăcătim, vedem clasificarea extremă de 109 episod. Uitați, ce se vede în stânga sus de hartă, la grădină de treabă. Atât de era să mă ascunde. Să vă întrebați de ce preferă. Acolo în stânga, mă vedem în cadră, mai stângă la investiții, de acolo în investiții, să mă ajung la așa. Dacă nu reușim să vom deschide la acestea astăzi, pe acest episod, vom le vom atinge în cel mai episod. Facem a doua. De aici mai accelerez.
Mie nu-mi place ceva pe jocul acesta. Sunt lucrurile foarte scumpe. Da? Asta este, n-am putut eu jocul. 200. Da. Am cumpărat. Da. Ce frumos. Ce frumoasă este viața. Pe la fata e bine.